Hai, dansează, Bitic. Bravo, mami, bravo, bravo. Mânuțele sus, mami, mânuțele sus. A căzut? Dansează, mânca, dansează. Hai, vină, mămică, încoace. Vino aici pe covor, că e rece, mami. Încet să nu cazi, mama. Hai la mămicu, hai. Ce faci? Te uiți în oglindă? Ce faci, mami? Te uiți în oglindă? Te uiți în oglindă? Măi, ce frumoasă e Jessie, măi. Măi.